Alina, de ce ar trebui să ținem cont atunci când alegem trusa de make-up pentru vară? Ei bine, Mimi, vara aceasta și nu numai, vine de fiecare dată cu provocări și aventuri. Așa că acel cuvânt cheie este rezistența. Care sunt produsele care ar trebui să se regăsească în trusa noastră? Încep, bineînțeles, cu partea de îngrijire a pielii și acolo mă rezum la protecția solară, dar, bineînțeles, și fondul de ten cu o textură mai lejeră, iluminator, bronzer, un blush piersiciu și, de ce nu, și acele buze pline de strălucire. Cât de important este să ne pregătim corect tenul înainte de a ne machia? Foarte important, pentru că influențează foarte mult machiajul nostru. Așadar, dacă ai o bază foarte bine pusă, la fel și rezistența machiajului va fi una îndelungată și, bineînțeles, și aspectul va fi unul cât mai luminos și elegant, așa cum ți-l dorești. Pe perioada verii optăm pentru un fond de ten sau poate un BB cream, CC cream, care ar fi alegerea potrivită? Este în funcție de eveniment. Dacă ai o zi obișnuită, recomand întotdeauna texturile cât mai legere, ca să nu încarce absolut deloc tenul și, bineînțeles, dacă vine și partea aceasta de eveniment, pentru că vara de fiecare dată este plină de evenimente, recomand un fond de ten mult mai rezistent. Evident că și vara vrem ca imperfecțiunile noastre să fie acoperite, folosim și de această dată un corector sau poate un anticearcă? De fiecare dată, mai ales dacă ne rezumăm la un fond de ten cu o textură lejeră, acela nu are un grad de acoperire destul de mare, tocmai de aceea putem să jonglăm cu un grad de acoperire mare al unui corector, în așa fel încât să neutralizăm imperfecțiunile. Cum ar trebui să fixăm această bază? Ne folosim de o pudră, chiar și pe perioada verii? Recomand fixarea cu o pudră translucidă, după care să redăm dimensiunea tenului cu un bronzer, pentru că, da, ne putem bucura de un ten bronzat și atunci când nu ne expunem la soare, un blush piersiciu, de ce nu, ca să evidențiem pomeții și iluminatorul care va capta toate privirile. Când vine vorba despre zona ochilor, alegem să punem sau nu fard? Da, ochii trebuiesc și ei a fi evidențiați, pentru că privirea trebuie să fie una pătrunzătoare atunci când ne rezumăm la un eveniment, iar pentru un machiaj de zi cu zi recomand de fiecare dată texturi lichide, rezistente, în așa fel încât să obții un machiaj destul de rapid cu un minim de efort. Când alegem mascara și eyelinerul, ar trebui să alegem varianta waterproof? În acest context actual, da, recomand o mascara waterproof, în așa fel încât să ne bucurăm de rezistența machiajului ochilor pe o perioadă îndelungată. Evident că nu uităm de